a practicii medicale și a sistemului de îngrijire a sănătății din cadrul Uniunii Europene. Are o structură formată dintr-un consiliu care lucrează prin 41 de secțiuni de specialitate, fiecare dintre acestea fiind formate prin reprezentanți din mediul academic, societăți medicale, colegi și universități. Este ceea ce se întâmplă și la nivelul țării noastre, prin Colegiul Medicilor, și dacă asistăm, din păcate nu știu dacă se vede foarte bine, asistăm ce se întâmplă cu specialitățile medicale la nivel european și vedem că, practic, din punct de vedere istoric, începând din 1996, este adoptată și chirurgia vasculară. Până mai de un an, respectiv până în vara acestui an, România nu avea reprezentant la nivelul UEMS-ului. Din fericire, odată cu instituirea Societății Române de Chirurgie Vasculară, avem primul reprezentant în persoana profesorului Ionac, în această foarte importantă organizație europeană. Cum acționează și cum, practic, se nasc disciplinele, secțiunile, diviziile în cadrul Uniunii Europene a medicilor specialiști. Consiliul de Management al UEMS tinde să creeze o nouă secțiune de vreme ce specialitatea este recunoscută de mai mult de o treime din statele membre ale Uniunii Europene. Și trebuie să întrunească 3 condiții formulate de Consiliul de Management începând din anul 1979, respective specialiști competenți trebuie să asigure activitatea în cadrul specialității în regim de practică exclusivă, vorbim despre specialiști care în mod exclusiv fac chirurgie vasculară. Numărul specialiștilor trebuie să fie suficient astfel încât din cadrul lor să se poată organiza comisii de examinare sau comitete de recunoaștere în această disciplină. Și specialitatea trebuie să fie practicată în instituții cu suficiente facilități de instruire, centre de instruire, specialiști cu experiență trebuie recunoscut ca și coordonator de instruire și trebuie să dețină controlul acestor instituții. În plus, Consiliul de Management ia în considerare o nouă secțiune a unei specialități doar dacă secțiunea mamă agrează crearea acesteia. Și vă voi relata foarte pe scurt o poveste cu care se deschide această broșură, relatată de părintele, că tot s-a folosit expresia de patriarhul acestei discipline, de Roger Greenhalgh, care, într-un grup de prieteni, a inițiat o asociere mică a chirurgilor vasculari în anii 80, care această asociere mici de chirurgi vasculari în anul 1986 a devenit Societatea Europeană de Chirurgie Vasculară, înființată de unii reprezentanți europene ai Societății Internaționale de Chirurgie Cardiovasculară și ați văzut în deschidere că se vorbea despre cea mai veche societate la nivel european, practic aproape 50 de ani, împreună cu Societatea de Chirurgie Vasculară a Marii Britanii și a Irlandei. După ce s-a înființat Societatea Europeană de Chirurgie Vasculară, au avut loc evenimentele din 1990 din Aosta, când a fost definită chirurgia vasculară și pe baza importanței acestei discipline, legate de, după cum spuneam, de prevalența și de marele impact socioeconomic, acei specialiști au creat un consiliu care de-abia în 1996 a fost agreat și a participat la ședințele Consiliului UEMS-ului, datorită unei noi organizări a specialităților chirurgicale, profesorul Roger Greenhalgh fiind cel care a implementat acea structură de tip grefui, s-au format acele diviziuni de specialitate și această specialitate a fost recunoscută. Și pasul cel mai important a fost în anul 2003, când Societatea Europeană de Chirurgie Cardiotoracică a primit în bordul său reprezentanții Societății Europene de Chirurgie Vasculară și, practic, această specialitate a avut recunoaștere deplină și s-a instituționalizat. Societatea Europeană de Chirurgie Vasculară a fost și este principalul promotor științific care a facilitat educația și instruirea în chirurgia vasculară în Europa. De asemenea, foarte importantă este și crearea de registre naționale ca instrument pentru auditarea rezultatelor și găsirea soluții pentru creșterea calității serviciilor medicale, iar fiecare registru național trebuie conectat la un registru european
Vascunetul este cel care funcționează bine, dar mai trebuie dezvoltat. Să vedem ce se întâmplă în România. Voi trece foarte pe scurt. Realitatea românească, care are și părțile bune, dar, din păcate, mult mai multe părți proaste și îmi pare rău că nu sunt toți tinerii care trebuie să gestioneze de aici încolo această disciplină. Eu cred că asemenea unei mașini, motorul a fost pornit. Poate că s-a pus și viteza întâi, dacă vorbim de o mașină acționată manual. Poate că a și demarat puțin, însă este datoria celor care vin după noi ca această mașină să pornească și să fie și performantă. Din anul 2005, în România, chirurgia vasculară este monospecialitate medicală. Poate că este cel mai bun lucru care s-a întâmplat și ca și o reparație morală și profesională. Însă, este singurul, dacă îmi permiteți, este singurul deget în pronație. Pentru că de aici încolo toate degetele sunt coborâte. Nu există catedre de chirurgie vasculară în cadrul universităților. Curicula de rezidențiat este depășită. Se lucrează acum, este una care este dată Ministerului Sănătății și sperăm că va fi implementată. Nu există centre de specializare în chirurgia vasculară recunoscute la nivel european. Nu există standarde de dotare de performanță ale centrelor de chirurgie vasculară. Nu există un registru național al bolilor vasculare prin care să se facă auditarea rezultatelor diferitelor centre și compararea rezultatelor cu standardele europene. Procedurile endovasculare nu sunt efectuate de chirurgii vasculari, deși în curiculă acest lucru este ferm prevăzut. Nu există rețele regionale pentru rezolvare eficientă și cu bune rezultate a marilor urgențe vasculare. Există necesitatea creării de competențe în diferitele ramuri ale chirurgiei vasculare, cum ar fi, de exemplu, chirurgia endovasculară a nivelului și chirurgia de acces vascular. Număr insuficient de centre de chirurgie vasculară, număr puțin și prost repartizat de medici specialiști chirurgi vasculari, cum vedeți și în această hartă, unde marile centre universitare au un număr cât de cât rezonabil, dar sunt foarte multe centre în țară și spitale județene unde nu funcționează niciun chirurg vascular, deși chirurgi vasculari, să spunem că sunt puțin mai mulți. Vă mulțumesc.